Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face covrigi polonezi. Pentru aluat ne trebuie 600 de grame de făină pentru cozonac, 100 de grame de făină pentru lucrat aluatul, 2 gălbenușuri plus 2 ouă întregi, 50 de grame de zahăr, 50 de grame de unt cu 80% grăsime pe care l-am topit, 250 de grame de lapte călduț, o lingură esență de vanilie, o lingură esență de portocală, 100 de grame de unt cu 80% grăsime moale, 5 grame de sare, 10 grame de drojdie uscată, 3 plicuri cu zahăr vanilat. Pentru sirop și decor ne trebuie 300 de ml de apă, 200 de grame de zahăr, 2 linguri esență de vanilie, 50 de grame de fulgi de nucă de cocos și 2 plicuri cu zahăr vanilat. Peste lapte punem zahărul vanilat, zahărul și amestecăm. Laptele trebuie să fie călduț. Apoi adăugăm esențele. Și mai amestecăm o dată. Îl dăm deoparte. Punem făina într-un vas mai încăpător. Apoi drojdia și amestecăm puțin. Acum adăugăm sarea, gălbenușurile și ouăle întregi și amestecăm. Apoi adăugăm câte puțin din laptele călduț. Și amestecăm. Când am încorporat toată făina, punem aluatul pe blatul de lucru și începem să încorporăm câte puțin unt. Am terminat de adăugat untul. Acum vom frământa aluatul pentru 10 minute sau până ce nu se mai lipește de mâini. Dacă vedem că aluatul este foarte lipicios și nu putem lucra cu el, mai adăugăm câte puțină făină. Nu foarte multă. Aluatul trebuie să fie moale, însă trebuie să fie nelipicios. Și continuăm frământarea.
Am frământat aluatul 15 minute. Acum îl vom pune într-un bol. Acoperim și îl lăsăm la dospit pentru o oră. După o oră aluatul și-a dublat volumul. Acum îl vom scoate din bol. Presărăm blatul de lucru cu puțină făină și răsturnăm aluatul. Mai punem făină și deasupra. Și întindem aluatul într-o foaie subțire. Apoi ungem foaia cu unt. După ce am uns bine cu unt, împăturim aluatul. Mai punem și restul de unt. Și îl împăturim. Punem aluatul într-o folie alimentară. Îl învelim bine și îl punem la frigider pentru 30 de minute. Am scos aluatul de la frigider și acum îndepărtăm folia alimentară. Punem făină pe blatul de lucru. Punem și pe aluat. Și întindem aluatul într-o foaie lungă cam de 50 de centimetri și lată cam de 20 de centimetri. Tăiem în fâșii cu lățimea de aproximativ 3 cm. Luăm bucata și o mai tăiem încă în jumătate. Nu ne ducem cu tăietura până în capăt. Împletim
Dăm forma unui covric pe care apoi îl punem într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Și continuăm la fel până îi terminăm pe toți. După ce am terminat de împletit toți covricii, îi acoperim și îi lăsăm la dospit pentru 45 de minute. Cât timp se dospesc covricii, preparăm siropul. Punem la fiert apa împreună cu zahărul. Lăsăm să fiarbă cam 5 minute din momentul în care dăm clocot, amestecând continuu până se topește zahărul. Adăugăm și zahărul vanilat. Și mai lăsăm pe foc 2-3 minute. După cele 3 minute, adăugăm și esența de vanilie și apoi stingem focul și lăsăm siropul să se răcească. După dospire, luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 20 de minute covrigii s-au rumenit frumos, s-au copt, așa că îi vom scoate de la cuptor. Îi lăsăm să se răcorească puțin, apoi o să îi însiropăm. Apoi îi decorăm cu nucă de cocos. Îi mai lăsăm cam 30 de minute să-și tragă sirop, apoi îi putem servi. Dacă v-a plăcut această experiență culinară, vă invit să vă abonați la canalul meu. Nu uitați să lăsați un like și un comentariu cu părerea voastră. Abonarea și aprecierea sunt mici gesturi care mă ajută enorm să dezvolt acest canal.